Iată acum am face un test la potentiometru. Unul din ele să vedem cum funcționează în genere. Iată, mă conectez la piciorul din mijloc. Milivolts, pardon. Ce avem acolo? 1,6 V și acum am mișc accelerația în jos. Iată la... Iată, ca să înțelegeți, uitați-vă cât de puțin eu îl mișc. Iată. În poziția maximală, ca accelerația maximală, practic e 0. La mijloc avem 1,66 V și în poziția de jos 3,36 V. Dar să știți că e foarte sensibil, iată, practic un pic, iată 2, e greu de controlat, iată ultimii 2, practic 2 mm, iată eu mișc, nu se schimbă nimic. Ia să vedem în sus. Iată, vedeți, câteva, iarăși 1 mm, 2, nicio mișcare acolo, sistem de volt, eu nu știu dacă reacționează el. Cam așa.